așa, mă, să n-am și eu un prieten, mă, să nu mai am un prieten, unul în tot satul ăsta, mă, în afară de tine? Nu în satul ăsta, Felice, în țara asta. Măi, prietenii adevărați se găsește greu. Tu nu vezi ce parșivi am ajuns? Bă, dacă le dai ceva, toți ți-e prieteni. Vin, te ascultă, râde la ce zi, te curăță de scrame, te umfă și în cur, îți umplă și paharul. Dar dacă nu le dai nimic, nici te bagă în seamă. Prietenia adevărată, fericire, e ca floarea de coț. Trebuie să urci muntele să dai. Păi zi, bă, ce munte calorc! Viața ferice, muntele e viață, dar păcărarea ta este o singură floare de coț. Cum mă văd și cum te vezi.